Te salut cu drag și îți urez bun venit la citirea de dragoste pentru luna mai. Această citire este pentru tine dacă ai soarele, luna sau ascendentul în zodia Capricorn. Sau dacă vrei să tragi cu ochiul la persoana iubită, să vezi ce energii o învăluiesc în această perioadă. Acest videoclip este împărțit în două secțiuni, una pentru cei care sunt singuri și alta pentru cei care se află deja într-o relație. Vom începe cu citirea pentru cei singuri. Dacă ești într-un proces de vindecare, ai închis o relație sau simți că ești pregătit sau pregătită pentru o conexiune autentică, această parte este pentru tine. Vom scoate 3 cărți de tarot care ne vor arăta energia ta actuală în planul iubirii, ce blocaj sau ce lecție ai de înțeles în această perioadă și ce fel de conexiune poate apărea în viața ta. Apoi vom extrage și o carte din oracolul Iubirea adevărată, un mesaj din partea divinității pentru tine, o carte pe care o vom interpreta abia la finalul acestei secțiuni pentru că mesajul se leagă profund de tot ce ne va spune tarotul. Dacă simți că această citire rezonează cu tine, te invit să urmărești până la capăt, pentru că uneori înțelegerea adevărată vine exact în ultima carte. Avem asul de bâte, valetul de monede și eremitul. După ce finalizăm citirea pentru cei singuri și interpretăm și mesajul oracol, voi curăța energia și vom merge mai departe cu citirea pentru cei aflați într-o relație. Hai să vedem care este mesajul pentru tine. Iertare. Iertarea față de tine sau față de alții. Așa, hai să începem întâi cu tarotul, să vedem ce vrea să-ți spună despre viața ta sentimentală, energia ta în iubire în această perioadă. Prima carte este asul de bâte. Pentru tine, dragă Capricorn, luna mai aduce o energie nouă, vibrantă, chiar surprinzător de pasională. Asul de bâte arată că în interiorul tău începe să se aprindă o flacără. Poate timidă la început, dar este reală. Poate e o dorință care revine după o perioadă lungă de retragere. Poate este o atracție nouă care îți stârnește curiozitatea. Sau poate e pur și simplu acel gând că parcă ai fi din nou pregătit sau pregătită pentru ceva frumos în dragoste. Chiar dacă nu e neapărat cineva concret în viața ta acum, acest as spune că energia iubirii a fost reactivată în interiorul tău. Ai trecut printr-un proces și ești acum într-un punct în care, chiar dacă nu vrei să recunoști pe deplin, o parte din tine își dorește o conexiune vie, pasională și creativă. Aceasta este o energie care vorbește despre atracție autentică, despre entuziasm care revine, despre dorința de apropiere fizică și emoțională, despre curajul de a simți din nou fără să controlezi totul. Poate că ai visat recent la cineva sau poate ai început să te uiți cu alți ochi în jurul tău. Chiar dacă rațiunea ta specifică Capricornului spune că mai ai de vindecat sau că nu e momentul, acest as arată clar că sufletul tău e pregătit să simtă din nou. Este ca o scânteie. Nu înseamnă că apare mâine o relație pentru tine, dar înseamnă că ceva în tine se deschide. Iar ăsta este primul pas real spre iubirea pe care o meriți. Asul de bâte reprezintă dorința curată care prinde viață. Ai curajul să recunoști această energie?
În continuare, valetul de monede arată că ești într-un moment în care ai învățat multe din trecut, dar e posibil să te afli într-un blocaj subtil. Vrei iubire, dar o tratezi ca pe un proiect. Adică o planifici, o analizezi, o evaluezi ca pe o investiție. Și adevărul e că dragostea nu se manifestă întotdeauna în pași exacti. Valetul de monede e o energie sinceră, dar uneori prea precaută. Tu vrei ceva solid și e absolut normal. Dar lecția aici este că nu tot ce e valoros începe într-un mod perfect clar, perfect organizat și sigur. Poate e nevoie să iei în considerare și oameni sau situații care nu bifează tot ce ți-ai scris în minte ca ideal pentru tine. Așadar, blocajul tău poate fi frica de a risca, poate fi convingerea că nu e momentul pentru o relație și mai poate fi perfecționismul aplicat și în iubire. Ceva de genul, dacă nu e totul clar, eu nu încep nicio relație. Și probabil că ai și motive să fii așa. Poate în trecut ai dat prea mult, ai dat prea repede. Dar acum lecția este alta. Și anume că ai voie să înveți și din mers, nu doar când totul e pregătit. Valetul învață, testează, experimentează. E posibil ca o conexiune nouă să nu vină cu toate răspunsurile de la început, dar să merite parcursul. Așadar, nu lăsa frica de a greși să te oprească din a începe ceva ce poate fi frumos. Hai să vedem acum ce fel de conexiune poate apărea în viața ta. Aici avem eremitul. Dacă ai trecut printr-o perioadă de singurătate, una reală sau una emoțională, să știi că această carte vine ca o confirmare. O confirmare că nu ai stat degeaba acolo. Eremitul este acea perioadă de liniște în care sufletul tău a crescut, a înțeles, a căutat ceva mai profund decât doar o relație. Și acum acest eremit îți spune că viața ta poate primi o conexiune matură, profundă și spirituală. Nu o relație de suprafață, nu o aventură de moment, nu, ceva care se leagă dincolo de cuvinte. Între doi oameni care s-au căutat pe ei înșiși înainte să se caute unul pe altul. Poate fi cineva care a trecut ca și tine printr-un proces de introspecție. O persoană care nu fuge de tăcere, o persoană care nu se teme de profunzime, cineva care vine cu întrebări reale, nu cu replici rapide. Dar atenție, eremitul nu aduce neapărat o conexiune rapidă. Această relație poate începe discret, lent, poate chiar cu o distanță inițială. Fie ea geografică, emoțională sau pur și simplu poate fi vorba aici că începe cu prudență. Dar ceea ce se construiește aici are o fundație solidă. Este acel gen de relație care nu arde ca o flacără scurtă, ci luminează ca o lanternă în noapte. Blând, dar sigur. Și dacă simți că nu ai cunoscut încă pe nimeni, eremitul îți spune să te conectezi întâi tu cu tine ca să atragi o iubire care te vede cu adevărat. Eu zic să clarificăm această energie și să vedem mai multe despre acea persoană sau cum se manifestă această conexiune. Hai să vedem ce detalii mai putem afla. Alegem cărțile acestea. 10 de monede, soarele și 6 de cupe. Mama mia, ce să mai... Ceva ce părea inițial o conexiune
lentă, profundă, poate chiar retrasă, devine în realitate ceva mult mai mare, mai frumos și mai complet decât poate că ai visat. 10 de monede îți arată că această conexiune are potențialul să devină o relație de durată, cu stabilitate, respect și poate chiar întemeierea unei familii sau a unui spațiu care vă hrănește pe amândoi. Soarele vine și luminează tot acest drum. Vorbim aici de o iubire asumată, sinceră, deschisă, unde nu trebuie să te ascunzi, să te explici prea mult sau să te îndoiești de tine. Este bucuria aceea simplă, caldă, care vine când cineva te iubește exact așa cum ești. 6 de cupe adaugă acel parfum de suflet pereche. Poate fi o persoană dintr-o viață trecută, cineva cu care ai avut o conexiune de suflet foarte profundă, sau chiar o reconectare cu cineva din trecut, dar într-o formă maturizată, într-o formă vindecată. Nu un fost care vine să repete lecția, ci o legătură care are sens, care îți aduce înapoi o parte din tine pe care poate ai uitat-o. E posibil ca această relație să te facă să spui: acum înțeleg de ce nu a mers cu ceilalți sau cu celelalte. Pentru că această energie e clar despre bucurie, stabilitate și suflet autentic. Eremitul nu a fost gol, a fost o pregătire pentru acest tip de iubire. Iar aceste 3 cărți vin ca o binecuvântare. Ai trecut testul, acum vine recompensa. Haideți să trecem și la mesajul oracol pe care l-ai primit. Un mesaj foarte frumos și anume iertare. O carte care încheie această citire cu o notă divină de sens și eliberare. După tot ce am văzut până acum în această citire, acest mesaj vine ca un dar pentru inima ta. Poate ai trecut prin relații în care ai fost rănit sau rănită, partenera nu te-a înțeles sau te-a abandonat, sau poate chiar ai fost tu cel sau cea care n-a știut cum să iubească în acel moment. Iertarea, nu înseamnă că ce s-a întâmplat a fost bine. Înseamnă că îți dai voie să te desprinzi de ceea ce te ține prins sau prinsă acolo. Este momentul să-ți oferi această libertate. E momentul să spui: nu mai port cu mine vina altora, nu mai duc după mine durerea veche. Pentru că această nouă iubire, această lumină care vine spre tine nu poate pătrunde într-un spațiu plin de resentiment, de frică sau de regret. Și mai ales, tu meriți să mergi mai departe ușor, curat și împăcat sau împăcată cu tine. Poate că e timpul să te ierți și pe tine, pentru cât ai tăcut, poate pentru cât ai acceptat sau pentru cât te-ai învinovățit. Iertarea este puntea către iubirea matură, stabilă și sinceră pe care o cheamă sufletul tău. Dacă simți că această citire te-a atins, lasă-mi în comentarii o inimioară sau scrie: aleg să iert și să primesc iubirea pe care o merit. Sau orice alt gând îți vine în minte. Poate chiar prin acest gest simplu de a scrie această afirmație începe vindecarea. Acum mergem mai departe cu citirea pentru cei aflați într-o relație. Dacă ești într-o relație de cuplu, urmează acum partea citirii dedicată ție. Am curățat energia, așa că putem merge mai departe și vom extrage 3 cărți care ne vor arăta ce se schimbă sau se amplifică în dinamica relației tale.
ce provocări sau dezechilibre pot apărea între tine și partener sau parteneră și vom vedea în ce direcție se îndreaptă această legătură în viitorul apropiat. Vom extrage și o carte din oracolul Iubirea adevărată, un mesaj din partea ghizilor spirituali, pentru tine special, o carte pe care o vom interpreta tot la final pentru că vine ca o ghidare profundă și personală pentru sufletul tău. Haideți să vedem care sunt cărțile. Avem Regina de Spade, Magicianul și 2 de bâte. Să vedem care este mesajul pe care îl primești din partea Universului, din partea divinității. Pentru Capricorn, cei care sunt într-o relație. Alegem intuitiv. Divinul masculin. Cărțile de pe masă ne spun că în dinamica relației tale există o nevoie reală de claritate, de comunicare sinceră și decizie conștientă. Fie tu, fie partenerul sau partenera ta, sau amândoi, simțiți că nu mai merge să vă ascundeți după roluri sau aparențe. E momentul să spuneți exact ce vreți, ce simțiți și ce visați mai departe. Magicianul îți arată că aveți toate resursele să construiți, dar 2 de bâte cere o alegere. Nu mai puteți rămâne suspendați între 2 drumuri. Este o nevoie de un da sau de un nu clar. De un vreau sau nu vreau. Iar totul începe cu Regina de Spade și asta este cartea cu care începem. Regina de Spade vine cu o energie a rațiunii, a lucidității și a sincerității fără menajamente. Această carte arată că în luna mai în relația ta se pune accent pe adevăr, pe discuții reale, pe ceea ce nu s-a spus până acum. Vreau aici să fac o mențiune. Nu te crampona de ideea că această citire este pentru luna mai. Energia se poate extinde și pe luna iunie. Știm cu toții că timpul este relativ. Ok, să revenim. Așa cum ziceam, trebuie să pui accentul în această lună pe ceea ce nu s-a spus până acum. Poate că acea persoană care taie în carne vie, este o metaforă, cu adevărul e chiar partenerul tău sau partenera ta, sau poți fi tu. Este clar că ceva în relație cere claritate. Poate legat de viitorul vostru, poate legat de ceea ce simțiți cu adevărat sau de ceea ce nu mai este echilibrat și s-a tot evitat. Această regină nu mai acceptă ambiguitate. Poate deveni foarte rece uneori, dar nu pentru că nu iubește, ci pentru că vrea să se simtă respectată, ascultată, validată. Dacă ești tu în energia acestei regine, poate ai fost prea înțelegător sau înțelegătoare până acum. Și luna mai te aduce în punctul în care spui stop. De data asta îmi spun părerea până la capăt. Dacă partenerul tău sau partenera ta este în energia acestei regine, e posibil să simți că se retrage, devine mai logic, mai critic, dar în realitate își cere spațiu pentru adevăr. Și uneori această luciditate aduce cea mai mare vindecare. Hai să vedem acum ce provocare sau dezechilibru poate apărea între voi în luna mai.
Magicianul, deși este o carte puternică și plină de potențial, poate deveni o provocare într-o relație atunci când energia este folosită pentru a controla, a manipula subtil sau a încerca să deții toată puterea. Posibil ca unul dintre voi sau chiar amândoi să încerce să conducă totul, să convingă, să influențeze, în loc să construiască în echilibru. Provocarea aici poate fi lipsa de transparență, poate fi comunicarea cu scopul de a obține ceva, nu de a înțelege, și mai poate fi provocarea intențiile neclare sau acțiunile care nu se potrivesc cu vorbele. Este și o carte care avertizează asupra ego-ului. Atunci când cineva încearcă să fie cu un pas înainte în tot, dar uită să fie prezent emoțional. În relația voastră, această perioadă scoate la lumină exact aceste subtilități. Faceți asta împreună sau fiecare pe cont propriu doar ca să demonstrați ceva. Dar magicianul, dacă este asumat, poate fi și cheia soluției. Dacă vă spuneți sincer intențiile, dacă folosiți cuvintele ca instrument de apropiere, nu de apărare, puteți transforma orice dezechilibru în creație conștientă. Este momentul să te întrebi dacă folosești ceea ce știi pentru a construi în relație sau pentru a te proteja de vulnerabilitate. Hai să mergem mai departe și să vedem în ce direcție se îndreaptă această relație în viitorul apropiat. Avem aici 2 de bâte, o carte a deciziilor și a planurilor de viitor. În contextul relației tale, ea ne spune că această lună te aduce într-un punct de intersecție. Ceva trebuie gândit cu seriozitate, trebuie evaluat dintr-o perspectivă mai largă. Nu este o carte care aduce o ruptură, dar nici nu promite că totul merge de la sine. Este mai degrabă un moment de alegere conștientă. Continuăm? Dacă da, în ce formă? Suntem pe același drum sau doar mergem în paralel? Aici poate fi vorba de o discuție despre viitor, despre mutare, despre copii, despre angajament. Poate fi dorința unuia dintre voi de a ieși din stagnare și mai poate fi vorba aici de diferențe de viziune care nu mai pot fi ignorate. Ce e important e că această relație nu se rupe, dar cere un pas înainte și acel pas nu poate fi făcut de unul singur. 2 de bâte îți spune că ai crescut și acum trebuie să te întrebi dacă această relație crește împreună cu tine. Este o carte care aduce claritate, dar care cere și curaj. Curajul de a privi în față ceea ce știi deja în adâncul sufletului tău. Dacă sunteți sinceri, dacă intențiile sunt puse pe masă, dacă renunțați la orgoliu și la nevoia de control, această relație poate merge într-o direcție matură și asumată. Hai să vedem cum completează mesajul oracol toată această poveste. Avem aici divinul masculin. Această carte vine ca o cheie pentru tot ce am văzut în citire. Divinul masculin nu vorbește doar despre bărbatul din relație, ci despre energia masculină din relația voastră. Adică despre asumare, claritate, acțiune, direcție și structură. Într-un cuplu, echilibrul între energia feminină și cea masculină este esențial. Iar această carte sugerează că fie lipsește asumarea din partea unuia dintre voi, fie e nevoie ca cineva să-și asume poziția de lider interior, să nu mai fugă de claritate sau de decizie. Dacă tu ești femeie, poate ai dus tu greul, poate ai fost cea care a simțit, care a înțeles, care a ținut spațiul
Iar acum această carte îți spune că ai nevoie de un partener care să-și asume și el poziția de susținere. Dacă tu ești bărbat sau resimți această energie în tine, mesajul este clar. Fii prezent, fii stabil și fii onest. Conduc cu inimă, nu cu ego. E momentul să fii acolo nu doar în vorbe, ci și în fapte. Într-un sens profund, divinul masculin îți spune că această relație are nevoie de direcție, de verticalitate, de respect reciproc și de acțiuni care să susțină ceea ce simți. Aceasta este esența mesajului. O iubire matură cere o prezență conștientă, nu doar intenții frumoase. Dragul meu, draga mea, dacă ai simțit această citire că ți-a oferit claritate sau ți-a pus ordine în gânduri, lasă-mi în comentarii un simbol care te reprezintă azi. Poate o cheie, poate o inimioară sau un cuvânt care a rezonat cu tine. Și dacă nu ai făcut-o deja, te poți abona pentru a primi la timp următoarele mesaje pentru suflet. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine și îți doresc ca luna mai să-ți aducă exact acel tip de iubire care să te onoreze. Fie că este o iubire nouă, fie o transformare profundă în relația actuală. Nu uita, ceea ce este pentru tine nu va trece pe lângă tine. Ne revedem curând cu alte citiri.